Niciunul dintre noi nu merită mila lui Dumnezeu. Dar suntem aici datorită milei Lui. Nu o merităm. E un dar nemeritat faptul că Dumnezeu nu a fost preocupat cu mine și ca să aibă timp de mine și de tine luna aceasta. Nu merităm faptul că să aibă milă de noi, pentru că niciunul nu a trăit o viață bună. Dilema pe care am avut-o întotdeauna și v-am spus-o, nu este aceea care o are Iov când se scarpină pe gunoi și se întreabă de ce se întâmplă lucruri rele oamenilor buni ca mine. Pentru că întrebarea e altfel, de ce se întâmplă lucruri bune oamenilor răi ca noi? Asta era întrebarea adevărată. De ce Dumnezeu îți mai dă lumină în ochi și sănătate? De ce Dumnezeu îți mai dă o bucată de pâine și ai familia lângă tine? Meriți? Merit? Nu! Îndurarea și mila lui Dumnezeu. Ți se pare că ai făcut ceva pentru asta? Omule!